Cântarea Cântărilor, capitolul 3, versetul 4. Doar ce am trecut de ei și pe iubitul sufletului meu mi l-am aflat și l-am ținut și nu l-am mai lăsat până ce l-am dus în casa maicii mele, în vatra celei ce m-a zămislit. Am găsit pe iubitul inimii mele. Suflete drag, care l-ai aflat pe prea iubitul inimii tale și care trăiești negrăita și strălucita minune a părtășiei cu el, tu știi că aceste lucruri sunt adevărate, cât și tu ai străbătut aceste dureroase stări până ce ai ajuns unde ești. Adu-ți totuși aminte de ele, ca să nu uiți niciodată că drumul acesta trebuie să fie pentru tine pe totdeauna fără întoarcere, căci luând-o înapoi spre piețe, spre ulițe, în cetate, vei ajunge din nou la așternutul tău întunecat, păcătos și murdar în care zăceai ca un mort, fără credință, fără Dumnezeu și fără nădejde. Efeseni, capitolul 2, versetul 12. Ți se cutremură de spaimă, de scârbă și de întuneric toată amintirea ta și îți întorci grăbit fața spre Hristos, Mântuitorul tău fericit. Te cuprinzi mai strâns de El și întreagă dragostea ta se preface recunoștință și rugăciune. Suflete drag, care încă nu l-ai aflat, dar îl dorești, ridică-te de grabă din așternutul păcatului în care zaci. Ieși din cetatea mentalității care te înconjoară. Aleargă la Golgota și cazi sub crucea răscumpărătoare a lui Hristos. Ridică-ți ochii cu credință spre fruntea lui, spre inima lui, spre mâinile lui, spre picioarele lui însângerate. Din toate vei auzi glasul lui Dumnezeu care îți va grăi. Iată dragostea mea! Iată cât de mult te-am iubit și te iubesc eu! Vino și dă-mi inima ta! Proverbe, capitolul 23, versetul 26. Și să găsească ochii tăi plăcere în căile dragostei. Aceasta este salvarea și fericirea ta. Acestea vor fi primele sărutări dumnezeiești pe buzele sufletului tău, sărutări pe care nu le vei mai uita niciodată, căci prima sărutare nu se poate uita în veci. O, Doamne, Iisuse prea iubit, te rugăm, cheamă-i și atrage-i mereu la tine pe toți cei care încă mai rătăcesc departe de cunoașterea și părtășia ta. Căci nu este o mai mare bogăție nici în viacul acesta și nici în cel viitor ca mântuirea ta.